În timpul celui de-al doilea război mondial, peste 6 milioane de soldați și civili japonezi au fost desfășurați în tot imperiul. Când a venit capitularea în 1945, mulți nu știau ce să facă. Unii nici măcar nu au observat, alții pur și simplu au refuzat să creadă. Capitularea oficială nu a implicat o încetare imediată a ostilităților. Unități întregi au continuat să lupte timp de săptămâni, luni, chiar ani. Mii de oameni au fost capturați de Uniunea Sovietică și trimiși în lagăre de muncă forțată din Siberia. Sute au rezistat în jungle îndepărtate, convinși că războiul nu se terminase încă. Și când s-au întors în sfârșit, țara lor nu mai exista așa cum și-o aminteau. Ce soartă au avut soldații japonezi după prăbușirea Imperiului? De ce mii de oameni au continuat să lupte după terminarea războiului? Cum au supraviețuit captivii în Siberia și de ce au fost uitați timp de decenii? Ultimul decret, capitularea imperială și căderea armatei japoneze. După amiaza zilei de 15 august 1945 a marcat cel mai devastator moment din istoria militară a Imperiului japonez. Prin undele radio care s-au răspândit în tot arhipelagul, vocea împăratului Hirohito a rupt secole de tradiție adresându-se direct poporului său. Emisiunea cunoscută sub numele de Gyokuon Hoso a anunțat inimaginabilul, capitularea necondiționată a Imperiului Soarelui Răsare. Puțini își amintesc că, chiar înainte de emisiunea imperială din 15 august, armata japoneză începuse deja să se fractureze intern. Capitularea nu a fost o decizie unificată, ci un proces plin de amenințări, dezacorduri și calcule disperate. În cadrul cabinetului, unii miniștri au vorbit în liniște despre o posibilă sinucidere colectivă a înaltului comandament dacă capitularea ar fi oficializată. Alții, mai radicali, au propus evacuarea împăratului în munți și instaurarea unui guvern în exil. În primele zile ale lunii august exista o teamă latentă că Japonia s-ar prăbuși din interior înainte de a capitula. În același timp, unități întregi ale armatei imperiale se pregăteau să continue războiul pe cont propriu. Documentele interne arată că unele divizii acumulaseră provizii pentru 6 luni și elaboraseră planuri pentru a continua un război de gherilă armat din zonele rurale, dacă guvernul accepta să se predea. În Kyushu, unii generali au dezbătut posibilitatea declarării autonomiei militare pentru regiune ca formă de rezistență continuă. Acestea nu erau fantezii individuale, ci planuri operaționale discutate cu hărți, cifre și nume. Situația era atât de volatilă încât în zilele premergătoare capitulării, guvernul a ordonat în secret dublarea supravegherii unităților militare staționate în apropiere de Tokyo. Exista teama unei rebeliuni interne. Unele documente menționează chiar posibilitatea ca împăratul să fie răpit de ofițeri ultranaționaliști pentru a-l împiedica să anunțe capitularea. Nu era vorba de paranoia, ci de precedente reale. În 1936, în timpul incidentului din 26 februarie, facțiuni din cadrul armatei încercaseră deja să preia controlul asupra guvernului central. Amintirea acelei insurecții era prezentă în fiecare întâlnire. Această atmosferă explozivă explică de ce transmisiunea imperială a fost înregistrată în secret, sigilată sub custodie personală și transportată clandestin la locul de difuzare. Autoritățile știau că orice scurgere a conținutului ar putea declanșa revolte preventive. Pacea paradoxală a fost construită în condiții de supraveghere și risc maxim. Japonia, care l-a ascultat pe împărat în acea amiază, nu era o națiune învinsă pentru a se face ordine, ci o țară aflată în pragul imploziei. Mesajul imperial a sosit după săptămâni de deliberări disperate. Bombardamentele atomice de la Hiroshima și Nagasaki demonstraseră o capacitate distructivă dincolo de orice calcule militare anterioare. Intrarea bruscă a Uniunii Sovietice în război pe 8 august eliminase ultima speranță de pace negociată. Japonia se confrunta cu anihilarea totală. Cu toate acestea, conținutul discursului imperial a cauzat imediat confuzie. Scris într-o japoneză arhaică și transmis cu o calitate tehnică slabă, mesajul a evitat în mod deliberat cuvântul capitare. Această ambiguitate a declanșat o criză în cadrul statului major general japonez,
unde ofițerii antrenați în doctrina morții înainte de dezonoare refuzau să accepte realitatea. Tensiunile au explodat în primele ore ale zilei de 15 august. Un grup de ofițeri ai armatei, condus de majorul Kenji Hatanaka, a încercat să împiedice răspândirea mesajului imperial. Incidentul Kyūshō a reprezentat ultimul spasm al militarismului japonez. Conspiratorii au luat cu asalt Palatul Imperial, căutând înregistrări ale discursului pentru a le distruge. Scopul lor era să mențină în viață rezistența armată. Lovitura de stat a eșuat înainte de zori. Hatanaka și colaboratorii săi au ales sinuciderea rituală decât să se confrunte cu rușinea eșecului. Odată ce tentativa de lovitură de stat a fost neutralizată, protocolul final de capitulare a fost activat. Pe 2 septembrie 1945, instrumentul de capitulare a fost semnat oficial la bordul navei de luptă americane USS Missouri, ancorată în Golful Tokyo. Reprezentanții japonezi, conduși de ministrul de externe Mamoru Shigemitsu și generalul Yoshijiro Umezu, au semnat capitularea completă a Imperiului. Generalul Douglas MacArthur, desemnat comandant suprem al puterilor aliate, a acceptat capitularea în numele învingătorilor. Acest act juridic a declanșat o transformare fără precedent. MacArthur a preluat puterea absolută asupra Japoniei, inițiind o ocupație militară care avea să se extindă până în 1952. Prima sa directivă a fost categorică: dizolvarea imediată și completă a armatei și marinei imperiale. Pe 15 septembrie 1945, la doar 2 săptămâni după semnare, cartierul general imperial a relaxat oficial operațiunile. Toate funcțiile de comandă militară au fost suspendate prin ordin direct al SCAP. Directiva de dezarmare a fost executată cu o precizie nemiloasă. Peste 2 milioane de tone de material de război au fost confiscate, distruse sau depozitate sub controlul aliaților. Armele de infanterie, tunurile, vehiculele blindate, avioanele, minele, munițiile și torpilele au dispărut sistematic din arsenalele japoneze. Unitățile americane au stabilit puncte de capitulare obligatorii și formulare de înregistrare meticuloase. În același timp au fost implementate politici de epurare care le-au interzis foștilor ofițeri militari să dețină funcții publice în noua ordine. Mii de ofițeri superiori au fost descalificați politic și profesional și, în multe cazuri, reținuți preventiv în timp ce implicarea lor în crime de război era investigată. Listele negre SCAP s-au extins la întreaga structură de comandă a fostului imperiu. Această distrugere a aparatului militar a coincis cu o revoluție constituțională. În 1946, sub supravegherea directă a SCAP, a fost promulgată o nouă Constituție care a redefinit complet natura statului japonez. Împăratul a fost redus la o figură simbolică, fără o putere politică reală. Principiul suveranității populare a înlocuit autoritatea imperială divină. Articolul 9 din noua Magna Carta a stabilit renunțarea permanentă a Japoniei la utilizarea războiului ca instrument al politicii naționale. La 1 ianuarie 1946, împăratul Hirohito a făcut o a doua proclamație istorică. În Ningen Sengen, el și-a negat public statutul divin, demitizând secole de cult imperial. Această declarație cerută de ocupanți a șters efectiv orice posibilitate a unei renașteri militariste bazate pe cultul împăratului. Deși păstrat ca simbol național, Hirohito a rămas complet subordonat cadrului constituțional democratic. Între timp, a început identificarea celor responsabili de crime de război. Listele de ofițeri au fost întocmite meticulos pentru arestare, judecare și execuție ulterioară. Acest proces avea să fie o parte integrantă a demantelării aparatului militar japonez, asigurându-se că arhitecții războiului se vor confrunta cu consecințele deciziilor lor. Căderea armatei japoneze nu a fost pur și simplu o înfrângere militară, ci o deconstrucție totală a ordinii politice, sociale și ideologice care definise imperiul timp de decenii. În câteva săptămâni, un stat teocratic militarizat a fost transformat într-o democrație pacifistă ocupată. Decretul imperial final nu numai că a pus capăt războiului,
a îngropat pentru totdeauna visul dominației asiatice, care costase milioane de vieți. Garnizoane prinse în capcană, soldații fără vești au continuat să lupte. Capitularea semnată la bordul USS Missouri ar fi trebuit să reducă imediat la tăcere toate armele japoneze din Asia și Pacific. Cu toate acestea, realitatea unui imperiu dispersat pe mii de teritorii ocupate a făcut ca pacea să fie un proces fragmentat și haotic. În regiuni îndepărtate ale continentului asiatic și ale insulelor Pacificului, garnizoanele japoneze au continuat să lupte zile, săptămâni și chiar luni după actul formal de capitulare. Aceste unități izolate se confruntau cu o situație de comunicații extrem de precară. Liniile telegrafice și radio fuseseră distruse de bombardamentele aliaților sau întrerupte de ofensiva inamică rapidă din ultimele săptămâni ale războiului. Multe garnizoane se bazau în întregime pe ofițerii locali pentru interpretarea ordinelor strategice de la Tokyo, dar prăbușirea statului major imperial eliminase orice coordonare centralizată. În urma anunțării capitulării imperiale, mașina militară japoneză nu s-a dezactivat uniform. Prăbușirea comenzii centrale a lăsat zeci de garnizoane fără direcții clare, iar multe dintre ele, blocate în teritorii îndepărtate, au acționat din proprie inițiativă. Unele au așteptat confirmări care nu au venit niciodată. Altele, confruntate cu ordine ambigue sau cu tăcerea absolută a înaltului comandament, au decis să-și continue operațiunile în mod defensiv. În zone precum Indochina, Malaezia și insulele mai mici din Pacific, mesajele de capitulare au fost primite cu suspiciune. În mai multe cazuri, comandanții de garnizoane au cerut validarea încetării ostilităților printr-un document semnat cu sigiliul împăratului. Fără acest simbol al autorității, orice încercare de persoasiune era interpretată ca un stratagem inamic. Această neîncredere a încetinit demobilizarea și a dus la ciocniri după încheierea oficială a conflictului. La această situație contribuia și o structură militară care își pregătise trupele să reziste chiar și în absența comenzii. Din 1943, manualele de teren includeau îndrumări pentru continuarea luptei într-un mod descentralizat. Acestea subliniau cum să se creeze rețele autonome de sprijin, să se utilizeze resursele locale și să se mențină moralul prin disciplină internă. Aceste instrucțiuni, concepute inițial ca o măsură de contingență împotriva unei posibile invazii a arhipelagului japonez, au fost implementate în teritoriile ocupate prin decizia ofițerilor care nu mai așteptau instrucțiuni de la Tokyo. Pe multe insule din Pacific, unități mici erau împărțite în subgrupuri mobile care operau în junglă sau în zonele muntoase. Nu aveau nicio intenție de a ataca, dar erau antrenate să reziste oricărei tentative de ocupație. Forțele aliate, neștiind dacă aceste trupe fuseseră informate despre capitulare, trebuiau să se apropie cu prudență. Uneori, simpla coborâre a unui avion aliat genera focuri de armă din vegetație. Alteori, soldații japonezi își abandonau pozițiile doar după negocieri prelungite. În unele cazuri au fost necesare misiuni de contact oficiale, interpreții și emisarii, având copii autentificate ale discursului împăratului. Chiar și așa, unii comandanți au respins conținutul deoarece nu era însoțit de instrucțiuni specifice din partea Ministerului Armatei. Atașamentul față de lanțul tradițional de comandă, încă rupt, încă depășea orice anunțuri transmise prin mijloace neconvenționale. În ciuda capitulării oficiale, durata și complexitatea retragerii militare japoneze din Asia și Pacific au demonstrat profunzimea dispersiei sale operaționale. Conflictul nu s-a încheiat imediat. Acesta a persistat fragmentat la marginile hărții și în deciziile ofițerilor care, fără o structură care să-i conțină, s-au îndreptat către manualele lor, antrenamentul și convingerile lor, pentru a stabili când războiul s-a încheiat cu adevărat.
Manciuria a devenit teatrul de operațiuni cel mai critic al acestui război prelungit. Armata Kwantung, cu peste 700.000 de soldați răspândiți pe un teritoriu de mărimea Europei Occidentale, se confrunta cu operațiunea sovietică Furtuna din august încă de la începutul lunii august, când Stalin a rupt pactul de neutralitate și a lansat ofensiva sa fulgerătoare. Multe unități japoneze au fost încercuite și învinse, dar altele s-au așezat pe poziții defensive fără a primi vreodată vești despre capitularea imperială. În junglele din Birmania, soldații japonezi hărțuiți de forțele britanice și de gherilele locale au rămas activi până în octombrie 1945. Ordinele de capitulare au sosit sub formă de zvonuri neconfirmate, iar mulți ofițeri locali au presupus că erau propagandă inamică. Neîncrederea, alimentată de ani de îndoctrinare despre superioritatea rasială japoneză și inevitabila victorie a Imperiului, a transformat fiecare mesaj de capitulare într-o potențială capcană. Filipinele au prezentat o imagine la fel de complexă. Deși cea mai mare parte a arhipelagului fusese recucerită de forțele americane în 1944 și 1945, grupuri de soldați japonezi au rămas ascunse în munții din Luzon și pe alte insule din junglă. Unii comandanți locali au decis să continue rezistența fără a aștepta confirmarea oficială de la Tokyo. Capitularea imperială a fost în multe cazuri ignorată în mod deliberat de ofițerii care considerau moartea în luptă preferabilă capitulării rușinoase. Absența unui lanț de comandă operațional a exacerbat această lipsă de coordonare. Odată cu dizolvarea statului major imperial, multe unități au rămas fără autoritate superioară. Ordinele contradictorii emise de ofițerii de rang mediu au încurcat și mai mult situația. Unii au insistat asupra menținerii disciplinei militare active până la primirea confirmării directe de la emisarii imperiale autorizați, provocând întârzieri fatale în demobilizare. În Noua Guinee și insulele Caroline, operațiunile japoneze au continuat până în octombrie 1945. Rapoartele aliaților documentează ambuscade împotriva convoaielor australiene și atacuri asupra satelor controlate de Occident la câteva săptămâni după capitularea oficială. Pe continentul chinez, situația era și mai volatilă. Detașamentele japoneze s-au confruntat simultan cu forțele Partidului Comunist Chinez, trupele Kuomintang, milițiile locale și unitățile sovietice. Acest război, pe mai multe fronturi, i-a încurajat pe mulți ofițeri să mențină poziții defensive de teama represaliilor imediate dacă ar depune armele. Repatrierea acestor garnizoane împrăștiate a necesitat operațiuni complexe și periculoase. În multe cazuri, soldații care încă rezistau au fost dezarmați cu forța, iar comandanții lor arestați sumar. În alte situații au fost organizate misiuni ale emisarilor japonezi sau ale interpreților aliați pentru a transmite direct ordinul de capitulare imperială. Aceste contacte au necesitat o prudență extremă, deoarece multe unități japoneze erau pregătite să lupte până la moarte. Odată ce capitularea a fost acceptată, soldații au fost concentrați în tabere temporare pentru a aranja întoarcerea lor în Japonia. Acest proces a fost gestionat în principal de SCAP în coordonare cu autoritățile locale. Guvernul lui Chiang Kai-shek din China, administratorii coloniali olandezi din Indiile de Est și administrația britanică din Birmania. Acordurile includeau garanții de tratament uman pentru prizonieri, deși în practică au existat numeroase cazuri de maltratare, linșaje și execuții extrajudiciare din partea gherilelor anti-japoneze, care căutau răzbunare. Operațiunea de repatriere a durat până în 1947 și a implicat peste 6 milioane de japonezi, inclusiv personal militar și civili. Peste 1000 de nave, sute de trenuri și 10 de porturi special echipate au fost folosite pentru această sarcină logistică masivă. Garnizoanele care au continuat să lupte până în ultimul moment au fost invariabil ultimele evacuate și repatriate. În unele teritorii,
Situația a fost complicată de rezistența populațiilor locale care suferiseră sub ocupația japoneză. În Indonezia, Filipine și Birmania, mulți soldați japonezi s-au confruntat cu atacuri de răzbunare din partea civililor, care îi considerau criminali de război. Acest lucru a forțat forțele aliate să stabilească perimetre de securitate în jurul lagărelor de prizonieri de război pentru a preveni masacrele. Lipsa de coordonare, izolarea geografică și moștenirea unei ideologii militare extreme au transformat perioada postbelică a Japoniei într-un proces de capitulare fragmentară. În multe colțuri îndepărtate ale Asiei, al doilea război mondial nu s-a încheiat cu semnarea oficială a acordului, ci săptămâni sau luni mai târziu, când ordinul final de încetare a focului a reușit să străpungă barierele distanței, neîncrederii și disperării soldaților care juraseră să moară mai degrabă decât să se predea. Captiv de iarnă, transportul în masă către lagărele sovietice. Implicarea Uniunii Sovietice în războiul împotriva Japoniei s-a materializat odată cu operațiunea Furtună din august, o ofensivă fulgerătoare care a prăbușit apărarea prestigioasei armate Kwantung în mai puțin de 2 săptămâni. Această campanie devastatoare a capturat peste 600.000 de soldați japonezi care aveau să se confrunte cu o soartă brutală pe vastul teritoriu sovietic. Capturarea în masă a fost doar preludiul deportării sistematice în lagăre de muncă forțată răspândite în Siberia, Kazahstan, Uzbekistan, Mongolia și alte regiuni îndepărtate ale URSS. Soldații închiși, lipsiți de echipament pentru climate extreme, erau înghesuiți în vagoane de marfă neîncălzite în timpul călătoriilor care durau săptămâni întregi. Mulți mureau înainte de a ajunge la destinație, victime ale frigului, setei și malnutriției în timpul acestor transferuri infernale. Odată ajunși în lagăre, s-au confruntat cu un regim de supraviețuire nemilos, în care temperaturile de iarnă scădeau în mod constant sub minus 30 de grade Celsius. Prizonierii japonezi, originari dintr-un climat temperat, erau complet nepotriviți pentru aceste condiții. Aceștia erau forțați să efectueze munci grele în minele de cărbune. Construcția de căi ferate, defrișările, excavațiile și construcția de infrastructură în regiuni unde supraviețuirea depindea de fiecare decizie zilnică. Cele mai periculoase lagăre au fost situate în Habarovsk, Magadan, Novosibirsk și Krasnoiarsk. În aceste centre de detenție, malnutriția era larg răspândită, asistența medicală era inexistentă, iar pedepsele pentru presupusa indisciplină includeau reduceri suplimentare ale rațiilor alimentare. Boli precum dizenteria, pneumonia și tuberculoza s-au răspândit necontrolat în cazărmi supraaglomerate, unde igiena de bază era imposibil de menținut. Administrația sovietică i-a clasificat pe prizonierii japonezi drept elemente utile pentru redresarea națională, o etichetă birocratică ce justifica desfășurarea lor în regiunile devastate de război. La fel ca lagărele de prizonieri de război ale altor puteri, cele sovietice funcționau după o logică economică ce prioritiza producția în detrimentul oricăror standarde umanitare. Bărbații capturați erau distribuiți în funcție de nevoile strategice, minerit în Siberia de Est, construcția de căi ferate în Asia Centrală, construirea de fabrici în Kazahstanul de Vest și reîmpădurirea regiunilor decojite de copaci după conflict. Această împrăștiere nu a fost întâmplătoare. Fiecare lagăr a primit îndrumări privind obiectivele lunare de producție, iar îndeplinirea acestor cote era direct legată de rațiile de hrană, perioadele de odihnă permise și accesul la tratament medical de bază. În zonele cele mai îndepărtate, raportul dintre muncă și hrană era atât de dezechilibrat încât epuizarea fizică a început să se manifeste la doar câteva săptămâni după sosire. Prizonierii care nu îndeplineau standardele de muncă erau reasignați la sarcini de curățenie, transportul cadavrelor sau izolarea prelungită. Ziua de muncă dura adesea mai mult de 12 ore, cu întreruperi minime, chiar și iarna. Uneltele erau primitive sau defecte, ceea ce creștea rata accidentelor. Nu exista un sistem formal de inspecție externă sau supraveghere medicală. Fracturile, arsurile, tăieturile adânci și degerăturile erau tratate cu bandaje improvizate sau lăsate să progreseze fără intervenție. Boala nu era văzută ca o afecțiune care trebuia vindecată,
ci ca o consecință statistică acceptabilă a modelului de exploatare. Pe lângă munca fizică, prizonierii erau monitorizați de comitete interne NKVD care le evaluau comportamentul. Fiecare detașament trebuia să raporteze săptămânal gradul de cooperare ideologică al deținuților, un parametru care influența soarta viitoare a fiecărui individ. Această supraveghere, combinată cu izolarea totală de lumea exterioară, eroda orice așteptare de întoarcere imediată. Majoritatea nu știau deloc cât timp vor rămâne pe teritoriul sovietic. Unele lagăre nu au raportat detalii despre sfârșitul războiului decât la câteva luni după capturarea lor. Această opacitate instituțională, coroborată cu lipsa de comunicare, a transformat experiența prizonierilor japonezi din Uniunea Sovietică într-un regim de incertitudine constantă, unde trecerea timpului era măsurată nu prin date, ci prin anotimpuri, boli și pierderea forței fizice. Stalin hotărâse ca acești prizonieri să fie folosiți pentru repararea pagubelor provocate de război. Uniunea Sovietică, devastată de 4 ani de conflict cu Germania, a folosit forța de muncă japoneză ca resursă economică pentru a-și reconstrui infrastructura industrială. Această decizie a încălcat sistematic Convenția de la Geneva privind tratamentul prizonierilor de război, dar URSS nu a fost semnatară a tratatului și a acționat cu deplină impunitate. Înregistrările sovietice și investigațiile japoneze ulterioare documentează moartea a aproximativ 55.000 de prizonieri în aceste lagăre. Mortalitatea a variat în funcție de locație, dar în unele centre a depășit 10% din populația deținută. Cauzele principale au fost degerăturile, foametea și bolile infecțioase care se răspândeau fără un tratament medical adecvat. Soldații supraviețuitori s-au întors cu amputări, boli cronice și traume fizice care i-ar chinui pe viață. Pe lângă suferințele fizice, prizonierii erau supuși unor programe obligatorii de reeducare ideologică. Comisarii politici sovietici au condus sesiuni de îndoctrinare comunistă, încercând să-i convertească pe foștii soldați imperiali în simpatizanți marxist-leniniști. Unii prizonieri au colaborat la aceste programe din comoditate sau din cauza supraviețuirii, ceea ce a generat diviziuni interne profunde în rândul deținuților. Acești colaboratori aveau să se confrunte ulterior cu represalii și procese la întoarcerea în Japonia. Repatrierea prizonierilor a devenit un proces politizat și prelungit, care a durat mai mult de un deceniu. Primele returnări au început în 1946, cu contingente mici transportate din porturi precum Nahodka și Vladivostok în portul japonez Maizuru. Cu toate acestea, returnările în masă nu s-au materializat decât în 1947, iar ultimele returnări oficiale nu au fost finalizate decât în 1956, la mai mult de un deceniu după sfârșitul războiului. Această întârziere a contrastat dramatic cu tratamentul aplicat prizonierilor japonezi capturați de Statele Unite, Regatul Unit și Australia. Soldații reținuți de puterile occidentale au fost repatriați între 1945 și 1947 în condiții considerabil mai umane. În lagărele administrate de aliații occidentali, prizonierii primeau hrană adecvată, îngrijiri medicale de bază și li se permitea să corespondeze cu familiile lor. Ratele mortalității erau neglijabile în comparație cu masacrul silențios din Siberia. Disparitatea de tratament a creat o memorie istorică complexă în Japonia. Mulți foști prizonieri ai URSS s-au întors ca martori vii ai unor suferințe extreme, cu relatări care contrastau radical cu experiențele celor deținuți de occidentali. Unii prizonieri din Siberia au murit la scurt timp după repatriere, victime ale consecințelor fizice ale anilor de maltratare sistematică. Alții s-au întors profund influențați de experiența sovietică,
cu simpatii ideologice față de comunism, ceea ce i-a transformat în subiecți ai supravegherii autorităților japoneze și ai ocupației aliate. Această diviziune ideologică a adăugat un alt nivel de complexitate reintegrării veteranilor în societatea japoneză postbelică. În deceniile următoare, asociații de foști prizonieri s-au format și au cerut scuze oficiale și despăgubiri din partea Uniunii Sovietice și mai târziu din partea Rusiei. Deși Moscova nu a recunoscut niciodată oficial abuzurile, cercetările comune ale istoricilor japonezi și ruși au documentat existența a sute de lagăre răspândite pe întreg teritoriul sovietic, cu înregistrări detaliate ale prizonierilor, ale producției de muncă și ale ratelor mortalității. Captivitatea a peste 600.000 de soldați japonezi pe teritoriul sovietic reprezintă una dintre cele mai lungi deportări în masă ale secolului 20. Simbolizează modul în care războiul s-a extins mult dincolo de capitularea formală, transformând foștii combatanți în victime ale unui sistem care i-a folosit ca resurse disponibile pentru reconstrucția unei puteri care suferise devastări pe propriul teritoriu. Pentru acești bărbați, războiul nu s-a încheiat în 1945, ci ani sau decenii mai târziu, când s-au întors în sfârșit într-o Japonie care se schimbase complet în timpul absenței lor forțate. Războinici care nu s-au predat, războinicii Imperiului japonez. În junglele îndepărtate din Asia de Sud-Est și în insulele împrăștiate ale Pacificului, zeci de soldați japonezi au continuat un război care se încheiase oficial. Acești bărbați, cunoscuți mai târziu sub numele de japonezi întârziați, au menținut operațiuni militare active ani și chiar decenii, ascultând de ordinele emise înainte de sfârșitul conflictului și ghidându-se de principii ideologice care făceau capitularea de neconceput. Cei care au rămas în urmă nu erau dezertori sau criminali fugari, ci soldați obișnuiți care operau sub mandate specifice din partea armatei imperiale. Comportamentul lor era rezultatul unei combinații letale de izolare geografică extremă, o structură de comandă locală autonomă și influența doctrinară a Bushido-ului adaptat războiului modern. Pentru acești combatanți, capitularea nu era doar o opțiune tactică reprobabilă, ci o încălcare fundamentală a jurământului lor de loialitate față de împărat. Persistența soldaților care au rămas activi după încheierea oficială a războiului nu a fost niciun fenomen accidental, nici exclusiv atribuibilă izolării geografice. Încă de la mijlocul anului 1944, Armata Imperială distribuise manuale specifice pentru unitățile expuse riscului de a fi izolate sau asediate. Aceste documente, tipărite în cantități limitate și eliberate ofițerilor de teren, conturau clar protocoalele pentru rezistența autonomă. Aceștia erau instruiți să rămână ascunși, să profite de resursele naturale din jur și să evite orice capitulare, chiar dacă nu puteau contacta comandamentul central. În unele cazuri, aceste îndrumări includeau instrucțiuni privind construirea de adăposturi subterane, conservarea muniției și menținerea unor practici de bază de salubritate și apărare. De asemenea, ele învățau cum să distrugă documente sensibile, cum să improvizeze capcane defensive cu materiale naturale și cum să determine fiabilitatea mesajelor externe, folosind coduri numerice interne. Toate acestea făceau parte dintr-o strategie defensivă mai amplă, care anticipa o invazie directă a arhipelagului japonez și necesitatea unei rezistențe prelungite. Doctrina care stătea la baza acestor ordine se baza pe o interpretare extremă a codului Bushido, adaptat la războiul modern de către academiile militare imperiale. Această viziune nu numai că promova vitejia personală în luptă, ci și negarea totală a predării ca posibilitate. Moartea în timpul exercitării atribuțiilor era considerată preferabilă oricărei forme de capturare, iar această instrucțiune era repetată în antrenamente, manuale, jurăminte de înrolare și discursuri oficiale. În ultimele luni ale războiului, această mentalitate a fost întărită de propaganda de stat, care glorifică piloții kamikaze și apărătorii insulelor Iwo Jima și Okinawa ca modele de conduită constantă. În cadrul acestui cadru ideologic,
Soldații izolați care au persistat ani de zile au acționat conform așteptărilor insuflate lor încă din antrenamentul inițial. Nu și-au improvizat rezistența, au urmat liniile directoare stabilite pentru scenariile de izolare. Adesea nu erau singuri. În primii ani de după sfârșitul războiului, grupurile armate mici au continuat să opereze cu ierarhie militară, liste de gardă, patrule nocturne și distribuție rotativă a proviziilor colectate sau furate. Structura lor reflecta organizarea pe care o învățaseră, chiar și în condiții extreme. Incapacitatea de a accepta înfrângerea era alimentată și de un alt factor, lipsa totală de încredere în sursele externe de informații. Pentru acești soldați, orice mesaj care nu provenea direct de la un lanț de comandă recunoscut era considerat un fals. Aceasta explica de ce pamfletele, emisiunile radio sau chiar mesajele înregistrate ale împăratului erau ignorate sistematic. În multe cazuri, doar un ordin semnat în persoană de un ofițer superior direct era acceptat ca dovadă legitimă a încetării ostilităților. Departe de a fi episoade de nebunie individuală, aceste cazuri au reprezentat cea mai consistentă expresie a unei doctrine statale menite să susțină războiul dincolo de înfrângere. Existența lor prelungită a fost rezultatul unei planificări prealabile, al disciplinei dobândite și al unei convingeri cultivate de instituțiile formale ale statului japonez. Cel mai extraordinar caz a fost cel al locotenentului Hiroo Onoda, ofițer de informații repartizat pe insula Lubang din Filipine în 1944. Misiunea sa inițială a fost să desfășoare operațiuni de sabotaj și rezistență împotriva forțelor aliate care avansau prin arhipelagul filipinez. Când au sosit vești confuze despre capitulare, Onoda și alți 3 soldați s-au refugiat în densa pădure tropicală, convinși că războiul continuă și că datoria lor era să mențină activă rezistența antioccidentală. Onoda a primit și a respins sistematic toate încercările de comunicare în deceniile următoare. Pliantele aruncate din avioane, scrisorile de la rude și chiar de la emisari au fost considerate forje inamice menite să-i ademenească din refugiul lor. Loialitatea sa față de ordinele inițiale, care interziceau în mod expres predarea sau sinuciderea fără luptă, a fost absolut neclintită timp de aproape 3 decenii. În timpul războiului său personal, Onoda a efectuat operațiuni de sabotaj împotriva populației locale din Lubang, considerându-i pe locuitorii civili colaboratori ai inamicului. A ars rezerve de orez, a furat provizii și s-a angajat în ciocniri sporadice cu sătenii înarmați sau cu poliția locală. Fiecare acțiune a fost efectuată în numele împăratului japonez, urmând o logică militară care fusese înghețată în 1944. De-a lungul anilor, alți membri ai grupului său au murit în aceste confruntări minore, până când Onoda a rămas singurul supraviețuitor al unui război pe care lumea îl uitase. În 1974 a fost descoperit de exploratorul japonez Norio Suzuki, care călătorise special în Filipine pentru a-l găsi pe legendarul rătăcitor. Cu toate acestea, chiar și după această întâlnire, Onoda a refuzat să accepte că războiul se terminase. Singura sa condiție pentru a părăsi jungla a fost primirea unui ordin direct de la fostul său superior. Autoritățile japoneze l-au localizat pe majorul Yoshimi Taniguchi, care pe atunci era librar civil, și l-au transferat la Lubang. Pe 9 martie 1974, Taniguchi l-a eliberat oficial pe Onoda de îndatoririle sale militare. Abia atunci, după 10.416 zile de război personal, locotenentul a ieșit din junglă, având în mână o pușcă Arisaka perfect funcțională, multă muniție, un pumnal tradițional și uniforma armatei imperiale, pe care o păstrase timp de 29 de ani. Un alt caz emblematic a fost cel al caporalului Shoichi Yokoi, descoperit în 1972 pe insula Guam. Yokoi rămăsese ascuns de la recucerirea americană a insulei în 1944, mai întâi cu alți soldați și mai târziu în deplină singurătate. Spre deosebire de Onoda, Yokoi nu a întreprins acțiuni militare active, dar nici nu s-a predat de teama dezonorării.
Trăia într-un sistem de tuneluri subterane pe care le săpase singur, deplasându-se doar noaptea pentru a căuta hrană. Când a fost capturat accidental de pescarii locali, Yokoi a declarat că știa că războiul se terminase încă din 1952, dar că îi era frică să-și părăsească adăpostul. Explicația sa a fost directă și revelatoare. Soldații japonezi fuseseră învățați că moartea era preferabilă rușinii de a fi capturați de vii. La întoarcerea în Japonia, primele sale cuvinte adresate presei au fost o expresie sumbră a acestei condiționări. Cu mare rușine mă întorc. Al treilea caz documentat a fost cel al lui Teruo Nakamura, descoperit în 1974 pe insula Morotai din Indonezia. Nakamura, originar din Taiwan, pe vremea când insula era o colonie japoneză, trăise în junglă timp de 29 de ani. Tabăra sa a fost descoperită întâmplător din aer, iar capturarea sa a dezvăluit gradul extrem de deteriorare la care putea ajunge izolarea prelungită. Își pierduse aproape complet cunoștințele de limba japoneză și avea nevoie de luni de reabilitare de bază. Acești întârziați au operat sub influența unei doctrine militare care transformase Bushido-ul feudal într-o ideologie a războiului total modern. Codul de conduită al armatei imperiale stabilea că loialitatea și onoarea erau valori supreme și că sacrificiul pentru împărat reprezenta împlinirea supremă a existenței umane. Capitularea însemna simultan eșecul față de propria țară, propria familie și camarazii căzuți. O soartă considerată literalmente mai rea decât moartea. Tradiția militară japoneză includea și ordine specifice care interziceau predarea în orice circumstanțe. Mulți soldați purtau copii ale manualelor de conduită care detaliau regulile de rezistență, sabotaj și ascundere în situații de ocupație inamică. Refuzul de a se preda nu a fost o decizie improvizată, ci o extensie logică a instruirii militare pe care o primiseră. Redescoperirea acestor luptători în deceniile următoare a provocat agitație internațională. Operațiunile de recuperare au necesitat o prudență extremă, deoarece soldații rămași în urmă erau înarmați, antrenați și pregătiți psihologic să lupte până la moarte. În multe cazuri au trebuit desfășurate echipe specializate cu cunoștințe specifice despre protocolul și ierarhia armatei imperiale pentru a evita ciocniri fatale. După recuperare, niciunul dintre acești soldați nu a fost judecat sau pedepsit, deoarece s-a recunoscut că acționau în baza ordinelor militare în vigoare la momentul izolării lor. Au fost repatriați, au primit îngrijiri medicale și psihologice și, în unele cazuri, au fost primiți cu onoruri, deși primirea lor socială a fost complexă. Pentru unii au reprezentat eroism și convingere neclintită. Pentru alții au fost vestigii anacronice ale unui trecut militarist pe care Japonia îl depășise. În total, au fost documentate peste 100 de cazuri de soldați japonezi localizați la ani după capitulare, deși doar o duzină au atins notorietatea datorită duratei extreme de izolare a lor. Majoritatea au fost găsiți în Filipine, Guam, Indonezia, Thailanda și insulele Caroline, teritorii unde geografia junglei permitea supraviețuirea prelungită. Cronologia oficială a repatrierii soldaților rămași în urmă s-a încheiat odată cu descoperirea lui Teruo Nakamura în anul 1974. Din acel an, guvernul japonez a declarat oficial închise dosarele militare referitoare la soldații nepredați, presupunând că orice alți combatanți dispăruți pieriseră din cauze naturale. Războiul lor prelungit nu a fost produsul nebuniei sau al fanatismului irațional, ci rezultatul logic al unui sistem de antrenament, îndoctrinare și ordine care definea loialitatea ca o valoare absolută, independentă de circumstanțele strategice sau de trecerea timpului. Procesul generalilor, Tribunalul Militar Internațional de la Tokyo. Puterile victorioase s-au confruntat cu o dilemă fundamentală după ocupație: cum să-i judece pe cei responsabili pentru un război care devastase Asia și Pacificul timp de aproape 4 ani. Răspunsul a fost crearea Tribunalului Militar Internațional pentru Orientul Îndepărtat, o procedură judiciară fără precedent care avea ca scop aducerea în fața justiției a arhitecților militarismului japonez.
Tribunalul a fost înființat oficial la 3 mai 1946, sub autoritatea directă a generalului MacArthur. Modelul său juridic a fost inspirat de procesele de la Nürnberg, dar adaptat circumstanțelor specifice teatrului de război asiatic. Sediul judiciar a fost stabilit la Tokyo, iar tribunalul era compus din judecători din 11 țări aliate: Australia, Canada, China, Franța, India, Olanda, Noua Zeelandă, Filipine, Regatul Unit, Uniunea Sovietică și Statele Unite. Temeiul juridic al procesului a fost Carta de la Tokyo, un document redactat de SCAP care a stabilit principiile juridice ale procedurii. Crimele au fost clasificate în 3 categorii principale: crime împotriva păcii, care includeau planificarea și desfășurarea războaielor de agresiune, crime de război, cum ar fi încălcarea legilor și obiceiurilor războiului, și crime împotriva umanității, care includeau uciderea, exterminarea și atrocitățile sistematice împotriva populațiilor civile. 28 de lideri politici și militari japonezi au fost judecați în ceea ce a devenit cel mai amplu proces al secolului al XX-lea. Printre inculpați s-au numărat Hideki Tojo, fost prim-ministru și arhitect șef al expansiunii militare japoneze, alături de foști miniștri de război, comandanți de teatru de operațiuni și înalți birocrați care conduseseră mașina de război a Imperiului. Procedurile judiciare s-au întins pe parcursul a 2 ani și jumătate, între 1946 și 1948. Au avut loc peste 400 de ședințe publice, cu 4336 de documente prezentate ca probe și peste 400 de martori depunând mărturie. Tribunalul a documentat meticulos crimele comise pe întreg teritoriul ocupat de japonezi, de la masacrul de la Nanking până la experimentele medicale efectuate de unitatea 731 pe prizonierii de război. Una dintre cele mai semnificative controverse ale procesului a fost excluderea împăratului Hirohito de pe boxa acuzaților. Deși era comandantul suprem oficial al forțelor armate și semnase personal decretele de război, Hirohito a fost exonerat printr-o decizie politică directă a lui MacArthur. Această imunitate imperială avea obiective pragmatice: asigurarea stabilității în timpul ocupației, prevenirea revoltelor naționaliste și facilitarea tranziției către o nouă Constituție democratică. Tribunalul a investigat, de asemenea, responsabilitatea comandanților superiori în raport cu garnizoanele care au continuat luptele după capitularea oficială. În timpul audierilor au fost prezentate dovezi că mulți ofițeri din Tokyo nu au implementat măsuri adecvate pentru a se asigura că ordinele de capitulare au ajuns la toate unitățile dispersate. Această neglijență deliberată a contribuit la o prelungire inutilă a ostilităților și la creșterea numărului de victime de ambele părți. S-a demonstrat că anumite ordine ambigue sau o lipsă deliberată de comunicare au contribuit la prelungirea luptelor localizate. Aceste acțiuni au fost considerate parte a unui eșec sistematic al responsabilității de comandă și au fost incluse în deliberările privind crimele de război. Tribunalul a stabilit că răspunderea penală se extinde nu numai la cei care au ordonat atrocități, ci și la cei care nu au reușit să prevină sau să oprească acțiunile ilegale aflate sub autoritatea lor. Verdictul instanței a fost emis pe 12 noiembrie 1948 după deliberări exhaustive. Dintre cei 28 de inculpați, 7 au fost condamnați la moarte prin spânzurare, inclusiv Tojo și alți lideri considerați principalii responsabili pentru războiul de agresiune. 16 au primit pedepse pe viață, în timp ce 5 au fost condamnați la pedepse cuprinse între 7 și 20 de ani de închisoare. Execuțiile au avut loc pe 23 decembrie 1948 la închisoarea Sugamo din Tokyo. Printre cei executați s-au numărat personalități precum generalul Seishiro Itagaki, legat de atrocitățile din China, și generalul Kenji Doihara, responsabil pentru politicile brutale de ocupație din Manciuria. Execuțiile au fost efectuate respectând protocoalele militare occidentale, negându-le condamnaților dreptul tradițional japonez la seppuku, sau execuție militară.
La nivel documentar, tribunalul a produs peste 48.000 de pagini de dosare judiciare, inclusiv procese verbale complete, hotărâri, transcrieri ale interogatoriilor și hotărâri detaliate. Aceste documente, păstrate în arhive militare și judiciare din Japonia, Statele Unite și Națiunile Unite, constituie cea mai cuprinzătoare sursă privind responsabilitatea penală a conducerii japoneze în timpul războiului. Una dintre cele mai semnificative contribuții ale tribunalului a fost stabilirea unor precedente juridice fundamentale pentru dezvoltarea justiției penale internaționale. Acesta a consolidat noțiunea de răspundere individuală pentru crimele de agresiune și crimele împotriva umanității, extinzând responsabilitatea de comandă la cele mai înalte niveluri ale aparatului militar și civil. Aceste principii au pus bazele conceptuale pentru tribunalele ulterioare și, în cele din urmă, pentru Curtea Penală Internațională, înființată în 1998. Cu toate acestea, tribunalul s-a confruntat și cu critici substanțiale care persistă până în prezent. Unii l-au caracterizat drept o justiție a învingătorului, marcată de excluderea deliberată a crimelor aliaților, cum ar fi bombardamentele atomice, și de lipsa urmăririi penale a personalităților occidentale. Această selectivitate judiciară a ridicat semne de întrebare cu privire la echitatea procedurilor. Percepția publică asupra instanței din Japonia era complexă și polarizată. Pentru unii, aceasta reprezenta un pas necesar către recunoașterea responsabilităților istorice și construirea unei noi ordini internaționale bazate pe drept. Pentru alții, a constituit o umilință națională și o impunere externă care ignora circumstanțele specifice ale conflictului asiatic. În deceniile următoare, mulți condamnați au ispășit o parte din pedepse și au fost eliberați în anii 1950, ca parte a normalizării relațiilor diplomatice dintre Japonia și Statele Unite. Unii au fost parțial reintegrați în viața publică, ceea ce a generat controverse interne suplimentare. Pe de altă parte, persoanele executate au fost comemorate la templul Yasukuni, creând o sursă permanentă de tensiuni diplomatice cu China și Coreea de Sud. Moștenirea tribunalului de la Tokyo depășește impactul său imediat asupra Japoniei. Acesta a stabilit că războaiele de agresiune constituie crime individuale pedepsibile, indiferent de ordinele superioare sau de politica statului. A definit standarde de responsabilitate a comandantului care s-ar aplica în conflictele ulterioare și a dezvoltat proceduri judiciare care au influențat evoluția dreptului internațional umanitar. În ceea ce privește istoria militară japoneză, tribunalul a marcat sfârșitul definitiv al impunității pentru liderii responsabili de planificarea și conducerea războaielor de cucerire. Hotărârile sale au stabilit în mod clar lanțul răspunderii penale de la cele mai înalte eșaloane ale puterii până la unitățile de teren, inclusiv acele garnizoane care și-au continuat operațiunile după capitularea oficială. Tribunalul Militar Internațional de la Tokyo nu a fost doar o procedură judiciară, ci un mecanism de transformare istorică care a redefinit normele de conduită statală în ordinea internațională postbelică. Verdictele sale au închis oficial capitolul despre militarismul japonez, stabilind că respectarea ordinelor superioare. Întoarcerea într-o Japonie necunoscută, soldați repatriați în țara lor devastată. Repatrierea în masă a peste 6 milioane de cetățeni japonezi împrăștiați în tot imperiul învins a devenit una dintre cele mai complexe operațiuni umanitare ale secolului 20. Printre aceștia, aproximativ 3 milioane și jumătate erau soldați ai armatei și marinei imperiale, răspândiți pe un teritoriu care se întindea de la câmpiile înghețate ale Manciuriei până la insulele tropicale din Pacificul de Sud. Această operațiune logistică monumentală a fost coordonată în principal de Comandamentul Suprem al Puterilor Aliate. Punctele de oprire au inclus China continentală, Coreea, Taiwanul, Filipinele, Birmania, Indonezia și peste 2000 de insule din Pacific, unde operaseră garnizoane japoneze. Porturile de intrare ale Japoniei au fost transformate în centre logistice masive. Maizuru, Sasebo, Hakata, Uraga, Kagoshima și Yokohama au devenit porțile de acces către o patrie de nerecunoscut.
Navele care transportau persoanele repatriate erau în principal nave militare convertite, proiectate pentru transportul de marfă și nu de pasageri. Mii de soldați erau înghesuiți în cale insuficient ventilate, mulți dintre ei fiind subnutriți, bolnavi sau răniți după ani de lupte în condiții extreme. Călătoriile durau zile sau săptămâni, iar condițiile sanitare erau deplorabile. Unii bărbați au murit în timpul acestor călătorii de întoarcere, victime ale bolilor sau pur și simplu din cauza epuizării fizice. La sosirea în porturile japoneze, repatriații s-au confruntat cu un proces de primire sistematic și dezumanizant. Personalul Ministerului Bunăstării Sociale, interpreții și ofițerii SCAP i-au supus unor proceduri exhaustive de identificare și înregistrare. Fiecare soldat trebuia să predea orice valută străină, arme, documente militare sau obiecte considerate bunuri de război. În schimb, primeau ienii puternic devalorizați, documente de repatriere și un bilet de tren către regiunile desemnate de autorități. Numirea în misiune nu era opțională. Întrucât orașe întregi fuseseră distruse de bombardamente incendiare și nucleare, mulți soldați nu s-au putut întoarce în orașele lor natale. Cei care se întorceau erau redistribuiți sistematic în zone rurale sau prefecturi mai puțin afectate, ca parte a unei strategii de decongestionare a zonelor urbane și de prevenire a tulburărilor sociale. Japonia pe care au întâlnit-o acești soldați era literalmente de nerecunoscut. Peste 40% din infrastructura industrială și rezidențială fusese distrusă de bombardamentele aliaților. Sistemul feroviar era parțial operațional, cu trenuri supraaglomerate și orare neregulate. Aprovizionarea cu alimente era extrem de inadecvată, raționalizarea severă oferind mai puțin de 1500 de calorii de persoană pe zi. Peste 10 milioane de japonezi nu aveau locuințe stabile în 1946. Soldații repatriați s-au confruntat cu o piață a muncii în colaps. Fabricile erau distruse, serviciile publice nu funcționau, iar economia națională se deteriorase după decenii. Mulți veterani au sosit mutilați, bolnavi sau devastați psihologic de ani de lupte brutale. Dar, în loc să fie primiți ca eroi, au fost percepuți ca o povară economică suplimentară pentru un stat falimentar și o potențială amenințare în ochii forțelor de ocupație. Politicile inițiale de reintegrare au fost improvizate și haotice. În porturi au fost înființate centre de tranzit și cazărmi improvizate, unde soldații erau căsătoriți timp de zile sau săptămâni, în timp ce li se stabilea destinația finală. Condițiile erau deplorabile, supraaglomerare extremă, facilități sanitare minime și o dietă bazată pe orez fiert, sare și supă miso diluată. Bolile infecțioase se răspândeau rapid, iar asistența medicală era practic inexistentă. Având în vedere amploarea problemei sociale, programele de reintegrare statală au fost dezvoltate pe 3 axe principale. În primul rând, redistribuirea teritorială și ocupațională, atribuind veteranilor sarcini de reconstrucție în regiunile rurale, în special în agricultură și lucrări publice. Mulți au fost trimiși să repopuleze zone complet devastate. În al doilea rând, documentarea și identificarea exhaustivă, inclusiv examene medicale, verificări ale antecedentelor militare și investigații privind posibilele legături cu crime de război. În al treilea rând, control ideologic strict, cu interogatorii pentru detectarea atitudinilor antioccidentale și o interdicție absolută de a păstra literatură militară, uniforme sau obiecte cu simboluri imperiale. Deși aceste măsuri au oferit o oarecare stabilitate logistică, ele nu au împiedicat nemulțumirea generalizată în rândul veteranilor. Mulți soldați au trecut printr-o profundă criză de identitate. Valorile Bushido-ului care fuseseră glorificate în timpul războiului erau acum supuse represiunii oficiale. Noua Japonie, aflată sub ocupație străină și în curs de democratizare forțată, a respins orice expresie de militarism sau naționalism tradițional.
Din punct de vedere economic, cei care se întorceau ocupau cea mai joasă poziție în ierarhia socială. Nu existau pensii operaționale de război în primii ani postbelici. Locurile de muncă disponibile erau munca manuală temporară, prost plătită, construcții, agricultură de subzistență sau servicii de bază în orașele în reconstrucție. Mulți veterani s-au orientat către economia informală, piața neagră sau migrația internă, către zonele urbane care se refac treptat. Lipsa resurselor a împiedicat, de asemenea, acordarea de îngrijiri psihologice sau medicale adecvate veteranilor răniți de război. Soldații cu amputări, boli respiratorii cronice cauzate de gaze toxice sau traume psihologice severe nu au primit niciun tratament sistematic. Se estimează că mii de persoane care s-au întors în țară au murit între 1946 și 1950 din cauze legate direct de malnutriție, infecții netratate sau neglijență a statului. Începând cu 1947, odată cu implementarea noii Constituții și stabilizarea administrației de ocupație, au început programe de asistență socială mai structurate. Acestea includeau tichete alimentare limitate, subvenții minime pentru locuințe și acces restricționat la servicii medicale de bază. De asemenea, a fost autorizată formarea unor asociații de repatriați care și-au documentat experiențele și au făcut lobby pe lângă guvern pentru compensații financiare. Cu toate acestea, stigmatul social a persistat timp de decenii. Spre deosebire de alte țări în care veteranii erau integrați în narațiuni de eroism național, soldații japonezi erau percepuți ca martori ai eșecului militar și purtători ai unui trecut imperialist pe care noua Japonie democratică dorea să-l șteargă complet. Această ambiguitate instituțională a dus la o tăcere oficială care a durat generații întregi. Repatrierea a generat de asemenea dezechilibre demografice semnificative. Întoarcerea masivă a bărbaților apți de muncă a coincis cu o populație civilă sărăcită, îmbătrânită și predominant feminină. Acest lucru a afectat reorganizarea familiei, ratele de căsătorie și natalitate și întreaga structură a pieței muncii japoneze în anii 1950. Din punct de vedere psihologic, mulți dintre cei întorși în țară au experimentat o formă de exil intern. Luptaseră pentru un imperiu care nu mai exista, apăraseră valori care acum erau ilegale și slujiseră unui împărat care își renunțase public la divinitatea. Contrastul dintre gloria militară promisă și realitatea înfrângerii totale a creat traume de durată care au afectat nu doar veteranii, ci și familiile și comunitățile lor. Întoarcerea soldaților japonezi în patria lor devastată nu a fost o tranziție eroică, ci un proces dureros de demobilizare fizică, emoțională și ideologică. Pentru majoritatea, războiul nu s-a încheiat cu capitularea, ci cu șocul brutal al confruntării cu o națiune de nerecunoscut, condusă de ocupanți străini și guvernată de valori care invalidau tot ceea ce reprezentaseră. Reintegrarea lor a reprezentat una dintre cele mai complexe provocări sociale ale Japoniei postbelice, iar consecințele acesteia au modelat societatea japoneză pentru deceniile următoare.